Te aud prost. Nici măcar nu te aud. Bravo! Bine, hai, începe. Am început-o. Am început-o, mă! Bună ziua, toată lumea, sunt mai și acesta este un nou episod de Assassin. Și nu o să mai fac pe părți, o să fac episoade întregi și acesta este colegul meu. O să las canalul lui în descriere sau și Facebook-ul dacă nu mai uit. O să la... Ce, mă? O să la... Uite unde arunc eu! Ia atent, băi! Uite-te la mine, filmează-mă! Uite pe sus, unde arunc eu! Am văzut ceva ce acum am văzut. Coboară în jos și filmează-mă! Nu! Băi, eu fac parcurs! Dă-te puțin. Lasă-mă să fac parcurs! Nu mă pricepe eu la parcurs. Dar îmi place parcurs. Păi Băi, găsi un chest! Lasă-mă pe mine să iau goldul! Lasă-mă pe mine să-l iau! Eu îl iau, lasă-mă pe mine! l-am luat. Eu încă nu mai văd acolo. Da, pentru că e pentru fiecare, merge la toți. Băi, eu mă arunc aici! Uite-te la mine! Am murit! Eram sigur. Bine plecat la tine! Cred, dacă mai reușesc să fac parcurs. Ia! Ok, și acesta este un nou episod de Assassin în care cred că vom face ceva vălos. Nu știu. Ceva mai frumos! Oh my god! Am văzut unde ai picat. Cât el se străduiește să facă parcurul pe care nu mai poate face. Au, bă, prost care ești! Nu mă, nu m-a dat... Mami, băi, te aruncași? Da. Uite aici, hai vină cu mine, că sunt 3 fraieri acolo la ușă și ne așteaptă să ne omoare. Fii atent, vină după mine, că eu știu mai bine pe unde trebuie să luăm. Nu, Vină după mine. te urmăresc. Pam, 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 pam. Hai să notăm în ea puțin, am notat, hai, vină cu mine. Nu mă pot arăta pe aici. Nu pot să sar peste garzi. Da, am o idee pe unde putem să ieșim, vină repede. Vină repede. Descă-ți așa. Descă-ți așa. Băi, Vino, băi, vină repede. uite 3 fraieri aici. Dă-i aia pe Asta Robert. Oh, Am auzit un scârțit. bravo ție. De la tine. Băi, tu cum n-ai bani să rișa? Nu, am pierdut-o. A, nu. Da, ultima aici. Chest! Yeah! Acum hai pe copaci ca să avem o apărare. Apărare de la ce? Apărare apăroasă, nu știu. Da, trecură 10 minute. Bun. Da, bă, pierdui, căzui. Deci îmi trimiți jocul după filmare? N-am cum, trebuie să-ți instalezi tu. Bă, de ce n-ai cum? Bă, vină repede, că ne pot vedea ăștia, vină repede. Hai, încerc să vin cât de repede poți. Și nu sunt prea rapid. Lasă naiba parcurul ăla. Nu las parcurul. Nu ești bun. Știu că nu sunt bun, dar trebuie să-l fac. Bine, ne vedem când o scăpa de acolo. A? Am scăpat deja. Bă! I-am fost aici. Asta e ceva bine. Am scăpat din oază. Bă, acum cum n-ai bani mai des? Bravo. Băi, mor! Mamă, dimineața și jumate! Care dă de mine? Nu mă văd de ea. Mamă! Cum scăpai pe lângă el pentru ultima fracțiune de secundă? Cum scăpai de el? Deci în ultima fracțiune de secundă. De chest?
Nimic? Nu, ce să... Robert, Da. să te rog ceva. Pentru Nu. episodul următor să filmăm și noi o mapă de creativ când construim ceva gen o statuie sau ceva de gen. Băi, despărțea mura unuia. Oi, îl făcut pe unul cu o sabie enchantată. Și eu asta fac la fel acum. Băi, uite aici să... Băi. Și acasă deja. Nu mai vrea pace. Da, termină. Lasă. Numai dacă sunt eu. Am 2 milioane, ești prost. Băi, nu. Nu mai am 2 milioane. Stop. Pauză. Fiua. Ser, nu, dar te rog de frumos. Dacă nu ești prietenaș. Nu, stop. Nu. Ești prost. Băi, hai, amândoi în echipă. Vină după mine. Uite, acum nu sunt acolo. Băi, cât de aproape a fost asta, cum era să sar peste gard. Fugi. Ce faci așa? Băi, am 2 milioane. Eu 3. Am 2 milioane jumate. Ce Eu am 4. Eu am 2 milioane. Aoleu, bine. Mai am 2 milioane, una. Mor. Am 2 milioane jumate și mai crește. Nu. Băi, mamă, ce este aici? Aici scrie, nu. Băi, scar. Bun, și Dați vă parcurs. mulțumesc. Am găsit parcurs de făcut. Bun, și vă mulțumesc pentru atenția acordată. Ce? Taci! Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Eu am fost mai reflexiv. Vino, mă, să facem încheierea. Nu te văd. Stai, spam. Bă, l-am omorât pe unul și a dat prostul armura jos și l-am omorât. Băi, la spam. Hai la spam. Gata, hai la spam. Stai că strângem viață. Scrie să până unei. Nu, lasă-mă. Atunci o moară. Stai, bă, că sunt aproape. Mă duc pe locul ăla. Nu, hai la spam. Care spawn? La spam. Scrie slash SPAW1. Aici spawnul de la asasin. Vino acum că am scăpat de ei. M-am dus prin intrarea pe acolo pe unde am venit. La hub. Nu. La unde merge? Hai, să mă pe... Gata. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați un buton de like, să dați comment, share și să nu uitați să vă abonați. Eu, până data viitoare am fost MyPlay, iar el a fost Rareș. și vă mulțumesc pentru atenția acordată. La revedere!